Am revenit cu partea a doua. Să continuăm cu asta. Am rămas să punem aceste blocuri de lemn, să le conjurăm așa casa. O să vedem ce casă șmecheră o să iasă. Așa. Deci, am făcut-o. Și acum acoperăm cu scânduri de lemn toată suprafața aceasta. După aia o să iasă totul ce mai simplu. O să vedeți. Aici, la blocul ăsta unde vă întâlniți cu acesta, deci nu dați cu lemn, cu scânduri de lemn, îl dați cu lemn de ăsta, acesta, e de ăsta la altul. Că aici o să iasă altceva. Și după aia acoperi și aici cu scânduri de lemn. Așa. Asta e mai necază pe mine când acoperi cu lemnul ăsta. Costa e mult până la acoperi. Așa. Acum vă duceți în a doua pătrățică aici și puneți 3 blocuri de lemn normal. Așa. Și în partea asta la fel. Acum acoperiți cu lemn. Aici facem un geam. Uitați. Bine așa. Aici în partea asta de a doua pătrățică, aici acoperiți cu totul. Iarăși vine noaptea. Acoperiți totul aici, pentru că aici o să vină un acoperișment pe suprafața aceasta. Aici faceți geam. Aici încă un geam. După ce termin asta o să mă culc puțin, că mie nu-mi place să lucrez noaptea, mine că sunt foarte mult. Așa. Așa. Acum luați lemn normal și faceți cum am făcut la celălalt. Îi puneți bloc în sus, după aia acoperiți blocul în jos. Așa. Și îl acoperiți cu lemn, cu scânduri de lemn. Și puneți încă 3 blocuri.
faceți peste tot geamuri. Punem tot așa. Normal, normal. Stați așa puțin că știu ce are. Gata. Așa. Și acum acoperiți cu lemn, cu scânduri de lemn. Casa o să arate cam așa. O să facem și acoperișul acum. Facem acoperișul acum. Facem așa. Aici sus facem așa. Așa și mergem cu ea până la capăt. Ce ne unim. Aici mai ținem sus așa. Cam așa o să arate. Aici acoperi geamurile până că nu ne trebuie. Așa. Facem la fel. Facem la fel cum am făcut acolo. Așa. Și sus. Cam așa. Și stați că n-am terminat. Acum vă duceți aici și vă luați scări. De care vreți, eu să-mi iau de-astea. Așa. Vă duceți pe lemnul acesta normal și puneți blocuri de-astea așa. Asta e cel mai migălos. Acum o duci și aici sus. Și aici să facem o așa.
Și aici vă luați bloc de ăsta mai scurt. Așa. Și puneți. Atât. Uite cum se iasă. Și așa să facem la tot. Facem la asta. Puneți iarăși blocurile așa. Așa. Mă scuzați, a fost la sora mea, e cam nebună ea. Că țipă. Face iarăși noapte. Așa. Cam așa o să arate casa. O să fac și partea a treia, că nu mai am timp. Și până data viitoare, pa!